Tema 1.16 ne cere să efectuăm următoarele operații. Punctul A mic. (4,71) înmulțit cu 10 minus 3,7 este egal. Ținem minte că dacă avem această operație de înmulțire cu 10, trecem virgula în dreapta peste o cifră, astfel va deveni 47,1 minus 3,7. În acest caz vom scrie aici exercițiul. (47,1 minus 3,7). Le punem exact ca și cum am rezolvat 471 minus 37. 7 din 1 nu se poate, ne împrumutăm cu 1 de aici. Mă rog. 7 din 11 dă 4. Aici l-am împrumutat, a rămas 6, 3 din 6, 3. Punem virgula și aici îl coborâm pe 4. Astfel, rezultatul aici este bun, astfel rezultatul aici este 43,4. Să scriem și noi. Exercițiul B ne cere să calculăm 29,56 minus 5 plus 14,8 ori înmulțit cu 7,2. Totodată vom învăța scăderea fracțiilor zecimale când scăzătorul este un număr natural. Și rezolvăm astfel. (29,56 minus 5) este ca și cum am scrie 29,56 minus 5,00. Așadar, aceasta se transformă în 24,56. Bun, deci aici vom scrie astfel 24,56 plus, compilăm exercițiul în continuare, nu mai am spațiu. Totodată voi trece pe aici jos și voi scrie 24,56 plus 14,8 înmulțit cu 7,2. Va trebui astfel aici să calculăm 148 înmulțit cu 72,
adică 1,48 înmulțit cu 7,2. 2 ori 8 va da 16. 2 ori 4, 8 cu 1 din minte 9. 2 ori 1, 2. 6. 3. 10. Și rezultatul va fi 106,56. Bun. Deci noi vom scrie acum 24,56 plus 106,56. Rezultatul astfel va fi aici scris. Este egal cu 131,12. Punctul C și ultimul fiind 81,4 minus 3,1 înmulțit cu 10,8. Ups, apăs pe taste aiurea. După cum bine știm, când avem un număr de înmulțit cu 10, vom trece virgula către dreapta. Astăzi va deveni 81,4 minus 31. Stați, că am greșit. Nu, aici nu era 8. Ba da, aici era 8. Atunci vom face calculul. Aici. Și aici vom scrie. Ca și m-am scrie 31 ori 108. 8, 4, 248, 0, 0, 1, 3. Astfel, rezultatul aici este 5, 5, 8. Bun, rezultatul fiind 5,88. Bun, aici vom scrie 81,4 minus 55,8. 8 din 4, 8 din 14, 6, 5 din 10, 5, 5 din 7, 2. Aceasta a fost tema de astăzi, tema numărul 16, 1.16. Astăzi am învățat scăderea fraselor zecimale când scăzătorul este număr natural. Și cum să scădem în cazul că avem 81,4. De fapt, da, mă rog, asta am învățat. Sper că v-a plăcut. Noi ne revedem într-un alt videoclip.